Încercați acest truc și nu mai cumpărați pâine niciodată. Cerneți făină într-un bol. Asezonați cu sare. Încălziți laptele în cuptorul cu microunde. Adăugați în lapte zahăr, drojdie uscată, amestecați bine, lăsați pentru 10 minute, turnați peste făină. Separați un gălbenuș de ou. Adăugați în făină albușul, ulei vegetal. Tăiați untul bucăți. Topiți în cuptorul cu microunde. Frământați aluatul cu unt. Ungeți bolul cu ulei vegetal și puneți coca. Lăsați să crească 40 de minute. Scoateți aluatul din bol. Presărați masa cu făină. Întindeți aluatul cu sucitorul. Decupați cerculețe mici cu paharul. Puneți cerculețele de aluat unse cu ulei vegetal în tava tapetată cu hârtie de copt. Lăsați să crească 20 de minute. Tăiați untul bucăți. Puneți în cupa blenderului. Adăugați câțiva căței de usturoi tocați mărunt. Parmezan dat prin răzătoare. Asezonați cu piper negru măcinat în mojar. Sare grunjoasă, măcinată în același mojar. Boia de ardei dulce, măcinați sosul. Amestecați gălbenușul cu lapte. Ungeți aluatul cu aceste amestec. Coaceți 35 de minute. De acum înainte nu voi mai cumpăra pâine. O voi face acasă. Secretul acestei pâini delicioase este aluatul frământat cu mult lapte și unt. O puteți mânca fără nimic.